te duc cu gândul numai la distracție. Și tot la distracție rămânem pentru că dacă mergeți vara asta la o nuntă, un botez, o petrecere, trebuie să știți să dansați și copiii noștri în principiu ar trebui să știe și puțin dans folcloric pentru că până la urmă trebuie să știm de unde ne tragem, să ne cunoaștem rădăcinile și să cunoaștem tot ce înseamnă tradiția poporului român. Mergem la numărul 47 folclor cu un moment de canto, avem o surpriză. Așa că o să dăm drumul direct la muzică. Inimioară, tu mi-ai luat cântatul, mi-ai dat oftatul de mii de ori. M-am dat pe gânduri, vorbesc chiar cu mine, numai de tine. Din noapte în inimă, tu n-ai minte deloc, nu-mi dai până nici noapte, nici zi. Ca filmă câte ofuri mă strâng, când mă faci și ba să râd, ba să plâng. La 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 la. La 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 la. Of, inimioară, păi n-am altă cale și merg agale pe unde știu. Mă vede lumea și știe gândul că nopți de-a rândul
joc și voie bună ne-a surprins profesora noastră Magda Tomulescu, care a fost solistă la Opera Națională din București. Am dansat împreună și ne surprinde de fiecare dată pentru că vrea și își dorește cu siguranță să danseze alături de fetele ei. Și eu m-aș fi băgat la o horă, dar Magda, eu nu știam coregrafia. Dar fac eu o horă data viitoare. Așa.